Știu ce gândești. Ce sens are să votezi? Pe bune, ai tot dreptul să crezi asta. De ce să votezi? Nu vota. De ce să votezi? Ce rost are? Oricum, întreținerea crește. Tu gândești, ce-mi pasă mie cine conduce țara? Ce-mi pasă mie cine conduce orașul? Ce-mi pasă mie cine mă reprezintă în Parlament? Nu vota. Ție nu-ți pasă, lui nu-i pasă, oricum nu te ascultă nimeni, nu vota. Oricum nu putem schimba nimic. Pentru ce să votăm? Tot șmecherii conduc oricum. Pentru ce să votez? Copiii mei sunt mici, nu au nevoie de case. Eu sunt sănătoasă, tu? De ce să mă intereseze de alții? Ar trebui? Da. Da. Poate că ar trebui să-ți pese. Poate că ar trebui să mergi la vot. Dacă îți pasă de sănătatea ta și a copiilor tăi, de educația lor, votează dacă îți pasă de locul în care trăiești, de oamenii de lângă tine, de tot ceea ce te înconjoară, de siguranța ta în oraș, de soarta străzilor, de parcul Moghioroș, de intersecția de la Răzoare, votează! Trebuie să-ți pese! Dacă pentru tine contează curățenia cartierului, străzile, parcările, spitalele, căminele de bătrâni, de tot dacă îți pasă, trebuie să mergi la vot. Ai acest drept de a vota. Doar pe 30 noiembrie. Și dacă nu votezi, mai rămâi 4 ani să te mai lamentezi. Știu că o să spui că ți este greață de politică, că ți-e lehamite de alegeri, că te-ai săturat să fii mințit. De ce nu faci nimic? Fă singurul lucru prin care poți să schimbi ceva. Du-te și votează și spune asta și celor pe care îi cunoști. Spune-le că-ți pasă de sănătate, de educație, de pensiile mici, ale părinților sau bunicilor, că-ți pasă de orașul tău. Nu-i lăsa pe alții să hotărească pentru tine. Du-te și votează. Acum, vocea ta contează.